fragment după Panait Chen. Din vârsta fericirii fără minte, icoane dragi mi-apar mereu înainte, de lume răzlețită și sfioasă, în ramă de salcâm zăresc o casă. Și în casă, într-un colț întunecat, văd un copil de mama lui certat. Din toți cât trec, nu-i nimeni să-l aline, și adoarme încet copilul în suspine. Dar peste o noapte biruiește dorul și mama merge unde-i doarme odorul. El simte cum se pleacă peste dânsul o umbră bună ce-i șterge plânsul. De gâtul ei se atârnă în neștire, toți îngerii din ceruri sunt frați, învăluiți de-a-n gandele lucire, copil și mamă dorm îmbrățișați.